12 studenți craioveni vor pune în aplicare un proiect ce prevede extinderea rețelei de monitorizare a calității aerului din oraș. Va fi adăugat un senzor pentru radon, un gaz radioactiv provenit din dezintegrarea radiului prezent în anumite soluri, și un senzor pentru radiație ionizantă, important în monitorizarea aerului în cazul unui accident nuclear. Am mai achiziționat un senzor de determinare a radiației ionizante prin prisma proximității noastre de Ucraina, de centralele nucleare care sunt foarte aproape de noi. Este vorba despre Kozloduy din Bulgaria și Zaporojie din Ucraina. Considerăm că este important pentru studenții noștri să învețe cum să reacționeze în cazul unui accident nuclear și vom face o activitate de conștientizare în rândul studenților noștri, pentru că am constatat de-a lungul timpului că nu știu cum îi afectează radiațiile ionizante. Proiectul are și alte componente. Studenții vor face practică în oftalmologie pentru categorii defavorizate, o campanie de conștientizare despre importanța prevenției în sănătate, dar și un training experimental cu studenții de la medicină. Este o oportunitate pentru noi, studenții de la Facultatea de Fizică Medicală, să experimentăm noi opțiuni și să putem să facem un schimb de experiență cu cei de la Facultatea de Medicină. Este o oportunitate pentru a putea să învățăm dacă ni se potrivește oftalmologia și optometria în special, să ajutăm și alți copii să vadă despre ce este vorba și consider că orice experiență în viața noastră ne ajută să evoluăm din ce în ce mai mult. De ce te-ai implicat tu în acest proiect? Pentru studiul de practică, pentru că fără practică degeaba știm teoria. Este o oportunitate foarte mare pentru studenții din cadrul universității. Partea mea în acest proiect se bazează pe partea de anatomie și de flipped education. O să îmbinăm cursurile celor de la fizica medicală cu cei de la medicină și astfel vom învăța mult mai bine organele expuse la risc pentru computerul tomograf, iar cei împreună cu cei de la medicină vom avea niște mulaje efectiv cu organele corpului pe care le putem analiza și învăța, astfel încât să nu avem diferite probleme la computerul tomograf. Proiectul are ca scop conștientizarea oamenilor de problemele legate de vedere și în special a copiilor care pot abandona școala neștiind că au astfel de probleme. Și atunci ne ducem și facem screening în școli dezavantajate și încercăm să le cumpărăm și să le facem ochelari copiilor care au astfel de probleme, pentru că ne dorim ca aceștia să vină la școală, să nu piardă o șansă pe care o au la dispoziție. Proiectul de voluntariat Prevent beneficiază de un buget de 6.000 de euro din partea unei companii de energie și este implementat de Asociația pentru Educație Sud-Vest Oltenia Educol împreună cu echipa voluntarilor de la Universitatea din Craiova și de la Universitatea de Medicină și Farmacie.